Salut fraților și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Este un episod în care o să vă arăt ce o să fac eu data viitoare. Avem aici Minecraft Pocket Edition, după cum puteți vedea. Mie din toate jocurile care le joc eu, Minecraftul este pe primul loc. Iar pe locul 2 este jocurile IO, care se termină în eu. Cred că și văd despre ce vorbesc. Aici avem skin-ul meu. E făcut, nu e 100% copiat. Creeper-ul mi l-am copiat, cum să spun. M-am uitat la cineva, la un skin și mi l-am făcut. Și aici în față pieptul. Pantalonii sunt făcuți de mine, vedeți? Tot acea skin s-a făcut de mine. Acestea sunt niște skin-uri care am vrut eu să le zic. Le-am pus pe recente, știți, astea alte skin-uri, pardon. Așa. Aceasta este lumea pe care mă joc eu. Dar nu este problema că o să facem alta, adică eu o să fac alta, voi o să vă uitați. Da, o să începem cu filmatul. Nu în episodul acesta, în episodul următor. Deci nu acesta, deci o să-l postez pe acestea și pe aia imediat o să postez un videoclip. Dar să spuneți și mie în comentarii dacă ar trebui ori să continui această mapă sau să fac alta. Eu aș zice că 80% aș merge să 80% ar fi șansele pentru a face o nouă mapă, că mapa aceasta are 24 de megabytes. Nu e foarte mult, dar deci prea puțin. Am făcut multe chestii pe acolo, prin Nether, m-am născut fix într-o fortăreață. Da, chestiile și o să le vedem data viitoare. Și cu toate acestea fiind spuse, ce să vă spun? La revedere, pe scurt. Pa!